Salutare lume! Eu sunt Mario 172 și astăzi o să filmăm episodul 4 din Unturned. Da, sper că se aude la microfon, că mi-am luat niște cărți cu microfon. Sper că se aude, da? Să facem! Doamne, cum a ieșit asta? Nu. Mai țineți minte bomba aia din episodul trecut? Nu o să mai am niciodată chestia aia. Nu mai apare de zombie, da? Hai să ne încercăm norocul. Ce șmecher! Headshot. Oh my god! E prea tare pistolul. Bine. Stai, mai am gloanțe? Firan, l-am pierdut. Acum trebuie să mă duc la poliție. Și uite aici. Ce praf sunt ăștia. Oh my god. Da, e clar că trebuie să mănânc acum. Nu pare viață. Nu se mai atingă nimeni de mine. Lăsați. Injecții. Trebuie să iau niște medicamente. Nu pot să mai găsim ceva pe aici. Ceva bunicel. Bandaie, desigur. Am numai bandaie. Eu mă bandaie. Le doresc viață. Am destul viață. Ce să facem noi aici în Washington? Dacă aveți glanțe. Da, de-astea de pistolul ăla șmecher care l-am găsit. Oh yeah! Mai aveți ceva? Ce update? Nu se deschizi. Railway man. Oh! Asta o să păstrăm. Mai am gloanțe? Da, mai am vreo 40. Nu erau. Stai,
Ele erau simile. Nu mai simile. Oh, dai tare. Ce mori? Mori! Păi dacă te duci la spatele, nu te mori. Bine, bine. M-a văzut. Ce sânge pe pereți, realistic. De pe tavan, desigur. Să da. Suc, suc. Mâncare. Asta e. Milk. Milk! Lapte! Să iau laptele la. Un pic să acoperi. Putem să iau și aici. În rest, nu mai găsim nimic. Parcă mai avem un pistol pe aici. Destul să supraviețuim. Rip. Iarăși rip cu fundul. Da, puteam să fac și așa. Bam! Bam! Bam, bam, bam! Da, cum e asta? Un zombie. Uite-l! Aici. Zombiluță! Hai să ne agrăbdăm. La skill-uri vreau să am damage mare. Și parkour. Aici are 10 ori mai mare. Bine, o să trebuiască să ne apucăm de casă. Se pare. Deja și un binoclu. Avem lanternă. Pe bune, n-avem lanternă? Hai, bă, acum să căutăm lanternă. La electrician. Electrician. Unde, mama, naibii sunt lanternele? Da, o bută de poliție. Da. Acum trebuie să căutăm și o mașină. Pastile. De unde au apărut pastile astea? Ce putem să craftăm? Yes! Mai am nevoie de un bandaj ca să fac de... Am nevoie de un bandaj ca să fac de... Nu e asta. Mai nu e cuvântul meu. Așa se este prin spate în antăr. Da, aici am fost în primul episod. Aha, primul episod. Când eram gol. Fără pantaloni. E mai greu în antăr. Mai ales dacă pui pe hard. Mamă, atunci ești mort. Rip! Ați înțeles? Rip! Ia, ce e ceva aici? Doar niște... niște siduri. Ce mare